Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În materialul de azi vreau să discut cu dumneavoastră despre un aspect foarte important și care ne dă adevărate bătăi de cap, și anume mana. Da? Indiferent că vorbim despre mana tomatelor, indiferent că vorbim despre mana ardeilor, vinetelor sau mana leguminoaselor în general, fie că vorbim despre mana viței de vie, a pomilor sau a florilor, oricărei plante, mana întotdeauna ne-a dat bătăi de cap și a reprezentat un adevărat pericol în grădina noastră de legume mai ales. Aș putea spune că această boală este una dintre bolile care provoacă cele mai mari daune culturilor noastre, mai ales tomatelor, pentru că acolo avem o adevărată problemă. Și, într-adevăr, există soluții de combatere a manei, foarte multe soluții chimice, pesticidele în general. Dar, așa cum știți dumneavoastră, eu nu încurajez aceste stropiri, cel puțin în grădinile noastre mici, în care cultivăm și noi acolo ce ne stă în putință, pentru că aceste pesticide se acumulează în pulpa fructului și, automat, prin ingerare, ajung în organismul nostru, se acumulează și știți că apar o grămadă de boli și așa mai departe. Cel puțin eu sunt ferm convins că, din cauza pesticidelor, viața noastră s-a schimbat cu totul și apar tot felul de... n-are rost să mai vorbim. Dar, având în vedere că eu nu recomand aceste stropiri cu pesticide, vin în sprijinul dumneavoastră și vă prezint niște proprietăți sau niște soluții bio prin care putem face față acestei boli necruțătoare a plantelor. Această boală care ne atacă grădinile de fiecare dată. Și totul e să înțelegem ce este mana. Mana nu este nimic altceva decât o ciupercă. De fapt, de drept, toate bolile provocate plantelor sau legumelor sau tuturor plantelor sunt reprezentate de un agent, și anume de o ciupercă. Cam acestea sunt, altele nu întâlnim. Și toate substanțele acestea, pesticidele, nu sunt nimic altceva decât niște substanțe antifungice, adică niște substanțe care distrug ciuperca în sine. Fie sunt repelenți, întârzia sau oprește dezvoltarea ciupercii creând un microclimat sau un mediu nepropice acestora, fie că sunt cu acțiune chimică direct în ADN-ul ciupercii și așa mai departe. Substanțele chimice fac o treabă extraordinară în acest sens, dar v-am spus, sunt periculoase pentru sănătatea noastră. Dar astăzi vin la dumneavoastră și vă prezint o tehnică pe care eu am cercetat-o în ultimii 5 ani de zile și mulți prieteni de-ai mei au cercetat-o pe suprafețe mult mai mari. A fost testată și în solarii, a fost testată și în câmp și așa mai departe și se pare că randamentul este unul extraordinar, iar eu sunt bucuros că vă pot împărtăși aceste informații și dumneavoastră. Și așa cum ați văzut și în titlul materialului, astăzi o să vorbim despre bicarbonatul de sodiu, deși sunt foarte multe substanțe care au rol de repelent împotriva acestor fungi. Dar în materialul de azi vom discuta despre bicarbonatul de sodiu și despre folosirea lui în grădină, dar nu așa cum probabil știți, prin stropirea plantelor sau prin alte acțiuni. În schimb, bicarbonatul de sodiu, în materialul de azi, îl vom folosi în prevenția apariției manei. Pentru că, așa cum spuneam mai devreme, trebuie să știm ce este aceea mana. Acea mană este reprezentată de o ciupercă și această ciupercă poate fi saprofită sau parazită. De fapt, de drept, îndeplinesc două funcții. Ele pot trăi atât ca un parazit pe o anumită plantă, dar ele pot trăi și saprofit pe resturi vegetale rămase de un an anterior. Adică dacă ați avut un atac de mană, într-adevăr, o bucată dintr-o frunză sau un rest vegetal a căzut pe suprafața pământului și acolo, anul viitor, va dezvolta o rețea din asta miceliană, din care se vor infesta din nou plante. Aceste boli fungice sunt coroborate cu alte boli fungice, și anume mucegaiurile, pentru că și mucegaiurile fac un adevărat dezastru. De exemplu, putregaiul cenușiu este un mucegai, dar și mucegaiurile sunt tot niște ciuperci. Le fac parte din ascomicota, altceva, nu intrăm în detalii. În concluzie, toate bolile fungice sau 99% din bolile care vă atacă plantele dumneavoastră, fie că vorbim despre grădina de leguminoase, fie că vorbim despre alte culturi, sunt reprezentate de fungi. Și substanțele acestea bio pe care noi le testăm și încercăm să le folosim în grădina noastră pentru a mânca legume și fructe sănătoase, dar mai ales pentru a nu otrăvi mediul și a fi încrezător că mâncăm ceva sănătos, să avem curajul să dăm copiilor noștri și așa mai departe, sunt reprezentate de substanțe care au proprietăți de repelent, adică resping apariția acestor fungi sau țin în loc dezvoltarea lor. Și astăzi, așa cum v-am spus, vorbim despre bicarbonatul de sodiu, așa cum nu știați dumneavoastră sau poate nu cum vă gândiți, și anume prin stropirea plantelor, în schimb prin acțiunea lui de prevenție în apariția acestei mane. Vreți să vedeți despre ce este vorba? Foarte scurt.
2 minute vă mai rețin. Haideți să vedem. Și noi va trebui să pregătim o substanță. Și baza acestei substanțe nu este nimic altceva decât vedeta materialului de azi, substanța cu 1000 de întrebuințări în casă și în grădină și în viața noastră de zi cu zi, bicarbonatul de sodiu. Dar pentru a face acest lucru trebuie să cântărim o cantitate de 100 de grame de bicarbonat de sodiu, pentru că rețeta de azi se referă la 5 litri de apă. Da? Așa, luăm o tară. Este cântărit de nou, dar eu vreau să vă arăt să vedeți exact despre ce este vorba. Și după cum vedeți aici, avem 100 de grame bicarbonat de sodiu. Și în afară de vedeta videoclipului de azi, bicarbonatul de sodiu, mai avem nevoie de o pompă, pentru că o să fac amestecul direct în această pompă. Dumneavoastră puteți face amestecul într-un alt recipient, cât de mare doriți dumneavoastră. Și bineînțeles 5 litri de apă, pentru că despre asta este vorba, despre o soluție de bicarbonat de sodiu amestecată cu 5 litri de apă. O să vi se pară banal, dar o să vedeți cât de eficient este după ce veți pune în practică și la finalul materialului vă voi explica și cum anume acționează. Și tot ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este să puneți 100 de grame de bicarbonat de sodiu, atât, nimic altceva, și 5 litri de apă. După care amestecați pentru a se dizolva acest bicarbonat de sodiu. Atât aveți de făcut. După care punem dopul acestei pompe și agităm foarte bine pentru ca bicarbonatul nostru să se dizolve în totalitate și după aceea mergem în grădină să vedem ce facem cu el, dar mai ales să vă explic cum acționează. Și tot ceea ce mai trebuie dumneavoastră să faceți este să udați foarte bine toată suprafața de pământ ce urmează a fi cultivată. Până se umezește, până veți vedea că se umezește. Nu contează ce cantitate dați, important este ca suprafața solului să se umezească. Și acum mulți dintre dumneavoastră sau unii dintre dumneavoastră să spuneți: ai pus tu 100 de grame de bicarbonat de sodiu în 5 litri de apă, stropești pe grădină cu el și mamă ce ai făcut, nu mai apare mana, nu? Știu că vi se pare banal, dar o să vedeți, unii dintre dumneavoastră o să testeze și o să vedeți cât de eficientă este această tehnică. V-am spus, în ultimii 5 ani de zile am testat-o atât eu pe suprafețe mai mici, dar am testat-o și împreună cu prieteni de-ai mei pe suprafețe mai mari, ba chiar și în solarii. Și am observat că rata atacului manei și a mucegaiurilor a fost mult mai redusă pe an ce a trecut în funcție de cum am stropit noi, cu ce concentrație am stropit și ce am aplicat noi acolo. Și haideți să vă spun cum funcționează pentru a înțelege mai bine și a vă convinge să puneți această tehnică în practică. Fie că vorbim despre grădina de legume, fie că vorbim despre pământul florilor, fie că vorbim despre orice, dar în special despre grădina de legume. Așa cum am spus, mana, atât mana cât și mucegaiurile, principalii factori care provoacă bolile în grădina dumneavoastră sunt niște fungi, adică niște ciuperci. Iar bicarbonatul de sodiu este o substanță cu niște proprietăți antifungice uimitoare, demonstrată științific. Adică există un patent, o licență prin care bicarbonatul de sodiu, în combinație cu niște carbonați și niște fosfați sau sulfați, dacă nu mă înșel, este folosit ca un agent antimucegaiuri foarte puternic. Deci este înregistrat, este demonstrat științific, sunt făcute studii pe această chestie și acest bicarbonat pur și simplu oprește dezvoltarea rețelelor miceliene ale acestor mucegaiuri și a manei. Și acest lucru îl face și în grădina dumneavoastră când umeziți solul, pentru că este aproape imposibil ca dumneavoastră în grădină să nu aveți resturi vegetale rămase din culturile anterioare sau venite prin vânt și așa mai departe, care să fi putrezit în pământ și pe ele să existe spore ale mucegaiurilor, ale putregaiurilor, ale manei și care să înceapă deja să dezvolte acea rețea miceliană care mai târziu vă va ataca plantele. Iar acest lucru pe care îl facem noi aici este o metodă de prevenție. Noi distrugem la nivelul solului. Bineînțeles că mana va putea să vină și prin aer. Mai târziu atacul
manei din pământ se face la sfârșitul lunii mai, în începutul lunii iunie, până la jumătatea lunii iunie, atunci când plantele încep să florească, atunci cel mai mare atac este cel provocat din sol. Și tocmai de aceea este bine să rotiți culturile sau unde ați avut o zonă în care ați fost atacați de mană, anul viitor va fi mai puternic acest atac și de aceea resturile vegetale trebuie aruncate, dar rămân acolo. Și acest bicarbonat de sodiu le combate. Cam asta face el. Stopează, sterilizează, dacă aș putea spune, pământul de acești factori, de sporii manei, de acești fungi care vă distrug culturile. Și cam așa funcționează. Următorul material va fi tot despre un material antifungic, la fel testat în combinație cu bicarbonatul de sodiu, dar l-am testat în ultimii 3 ani și randamentul a fost unul și mai mare în momentul în care am combinat aceste două substanțe și asta vă voi prezenta în materialul următor, ce trebuie să mai faceți sau ce mai puteți face pentru a avea un succes garantat și primul atac de luna, sfârșitul lunii mai, începutul lunii iunie de la mană, să nu-l aveți. Așa că până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne auzim cu bine. V-am pupat!